Bună dimineața, oameni buni! Astăzi vă iau cu mine la muncă din nou. Mergem să luăm pe Furia Roșie Turbo. Ia uitați ce e parcat aici. Ce drag îmi este de ea. Am spălat-o ieri după amiază, pentru că ne-au dat drumul la spălătorie aici la noi la... Nu știu dacă se vede acolo printre camionul ăla. Se vede. Așa. Scuzați degetul. Și mi-e un drag de ea de n-ați văzut așa ceva. Mititica. Ia uite ce frumoasă și luminată este. Am pornit-o să se încălzească. Este 7 fără 5. În 5 minute dăm drumul la treabă. Astăzi am 6 descărcări și 6 încărcări. Prima dată am aici în zona de Piacenza o încărcare, după care o descărcare și încărcare în același loc. Asta mă avantajează că aceste 6 descărcări și încărcări sunt în același loc, adică la aceeași firmă și încarc și descarc. Și atunci e lejeră munca. La noi în zona la Fiorențola era soare când am plecat aici, începe ceața așa să ne dea de cap că nu se mai termină. Suntem 13 martie astăzi și iarna tot continuă să fie cu noi. Ia uitați-vă și voi ce e în față, că zici că acum e noiembrie și e început de iarnă, nu sfârșit de iarnă și început de primăvară. Ia uitați-vă și voi. Uite cum arată pomii înfloriți și cu ceața asta, zici că sunt plini de chiciură, cam așa se vede. Circulație mare pe centura de Piacenza, că este 7:30, toată lumea merge către muncă. N-am fost atent cât... 2,10 € era motorina, că am văzut acum în oglindă. S-a ridicat la 2,10 € motorina și benzina stă un pic sub, la 1,90, 1,95. Că de o bună perioadă benzina e sub prețul motorinei. Mamă, dar ce ceață e de aproape, că nu mai vezi nimic. Mamă. Așa, după care, de aici de la Piacenza, avem aproape toate încărcările și descărcările în zona Milano, Cambiago, Sesto San Giovanni, Monza, prin zonă pe acolo ne învârtim. Am plecat la 7:05, vedem la ce oră ne întoarcem astăzi acasă, că este vineri și cum avem această cursă de Milano, că de obicei la noi la firmă cursele de Milano sunt lunea, miercurea și vinerea. Dar cel mai rău este vinerea, pentru că vinerea la Milano, toți corporatiștii și toate birourile în general cam termină la ora 2 după amiaza programul. Și vă dați seama ce trafic și ce balamuc este. Dar sperăm până în ora 2 să terminăm mare parte din muncă și să fim pe pasul de a ne întoarce către casă, să nu prindem balamucul ăla. Da, în fine, este dimineață, suntem la muncă, este liber deocamdată la noi aici, avem ceață, avem motorină, avem tot ce ne trebuie, chef de muncă și să înceapă ziua cum trebuie. Am în mâini un camion, cum de mult n-am mai avut eu așa ceva. Am un MAN cu 529.000 de kilometri, ceea ce pentru Italia este un record. Dar cel mai important este că a fost întreținut bine, curat, spălat, aranjat, nu jupuit, nu rupt. Și mă bucură chestia asta, mai ales că MAN-ul a fost primul meu camion care l-am condus la început, când am început șoferia. Și au trecut 10 ani de când am mai condus un MAN. Mi-era drag să revin la marca aceasta de camion. Este totul pe perne, și în față și în spate. Și e o senzație să conduci un MAN de genul, pentru că nu toate camioanele îți oferă acest confort. Am făcut bine că am plecat eu mai târziu de dimineață, pentru că am ajuns aici unde trebuie să încar, la Piacenza, și încă este 8 fără 10. Ei bineînțeles că nu s-au prezentat, la ora 8 deschid. Pe internet scria că sunt deschiși de la ora 6, dar oricum în Italia e greu să crezi programul care este afișat pe internet. Sau destinațiile nu întotdeauna le găsești pe Google Maps, pe internet, că ei așa nu prea pun mare parte numere la poarta firmei, numele, depinde. Sunt cazuri și cazuri, dar în general e cam cea mai proastă țară din acest punct de vedere, cu găsitul pe internet și cu numere la
poartă și cu sigla firmei pe clădire. Trebuie să o iei pe adibuite, cum se zice, vii în zonă, întrebi stânga-dreapta, că nu de fiecare dată au număr la poartă, e greu cu ei. Gata și prima încărcare, rapidă, am luat 2 paleți și merg către Sarmato, lângă Castel San Giovanni, că și acolo am de lăsat o piesă mare de fier și am de încărcat câțiva paleți pentru Milano. Și să termină zona asta de Piacenza cu încărcările, cu descărcările și mergem la Milano. Suntem milanezi! De la un timp de vreme tot observ la noi pe canal așa că avem un val de, nu neapărat hate, să nu-l numesc hate, dar avem un val de invidie așa pe ceea ce arătăm noi aici pe canal. Și totul a pornit de la videoul de 8 martie, de la unde am fost la restaurant, la Morfaso. Le-am scos pe fete în oraș și le-am făcut surpriză de 8 martie și dacă n-ați văzut video, puteți să mergeți să îl vizionați, că este ceva frumos. Iar acolo am avut un comentariu că la noi totul este foarte bun, foarte frumos, bun, rău de tot. Nu știu dacă înțelegeți, atâta timp cât mie îmi place un lucru, trebuie să-mi exprim plăcerea, că îmi place sau că nu-mi place. Iar cu atât mai mult, atâta timp cât plătesc, că este totul pe banii noștri, ai familiei, da? Și dacă nouă ne place, trebuie să spun că ne place. Dacă nu ne place, spunem că nu ne place. În acel caz, la acel video, a fost că toate au mers așa ca pe roate și totul a fost extraordinar la acel restaurant, de la mâncare până la peisaj și toate cele. Au mai fost comentarii că da, voi faceți chestiile astea pe banii noștri, din vizualizări, că noi ne uităm și voi sunteți plătiți și așa mai departe. Haideți să spunem lucrurilor pe nume. Las camera în față ca să vedeți imagini, să nu mă vedeți pe mine că sunteți sătui de mine. Spunem lucrurilor pe nume. Oricine postează ceva în online, în momentul de față, că este YouTube, că este TikTok, că este Facebook, chiar și Instagram, primește bani. Ca să fie clar, nu vă mai luați după minciunile că facem de pasiune, că ăsta e un hobby, că așa mai departe. Toată lumea primește bani din online. Unii mai mult, alții mai puțin, respectiv noi, pentru că noi nu avem atât de mulți urmăritori și nu facem de foarte multe vizualizări, ca să zicem așa, să primim bani încât să ne permitem să ne întreținem din YouTube. Tocmai de aceea, respectiv eu cât și soția mea, avem nevoie de locuri de muncă. După cum știți, eu fac șofer de atâția ani și înainte de Italia și de când am venit în Italia, nu am o zi stată fără muncă, adică să trăiesc din alte venituri decât din muncă. Soția mea la fel, așa că ceea ce ne vine din online, ca să-i spun așa, că practic noi doar din YouTube câștigăm acolo o lună 80, o lună 120, 150, poate luni care sunt mai bune și am postat mai mult, sau videouri care au prins mai mult și au făcut ceva mai multe vizualizări. Așa că acei bani pentru noi
Eu le numesc frimituri. Sunt bani de o cafea, sunt bani de o înghețată, sunt bani... Deci noi nu am avea cum să trăim doar din YouTube. Nu am avea, pentru că avem foarte multe cheltuieli aici în Italia și banii care vin în online, cum am spus, sunt doar pentru mici ieșiri, ca să spun așa, dar nimic mai mult. Pe de altă parte, aceste mici ieșiri, să știți că avem veniturile necesare încât putem să ni le oferim și fără banii care vin de la YouTube. Noi făceam aceste ieșiri și le facem și fără să ne postăm pe YouTube și fără să ne vină 5 cenți, 10 cenți de la YouTube. Deci nu mai aveți impresia că noi trăim pe spatele vostru. Da, aveți dreptate. Sunt canale mari care trăiesc pe spatele vostru, din vizualizări, din vizionări, că voi vă uitați la clipurile lor. De exemplu, sunt vloggerii de travel, care ei, dacă voi nu vă uitați la ei, ei chiar mor de foame. Eu n-am nimic cu nimeni, dar nu mai ascultați ce se spune, că au joburi separate, că au afaceri, că au nu știu ce firme în online, că nu, toate sunt minciuni. Credeți-mă ce vă spun, nu am absolut nimic cu nimeni. Care are muncă fizică și mai face pe lângă, cum suntem și noi, YouTube, Facebook, TikTok și ce mai face, ok. Dar restul, să știți că acolo trebuie să vă duceți, să vă cereți drepturile peste, vă spun eu cu nume, că eu nu am nimic cu nimeni personal, dar vă spun cu nume și cu amănunt. Duceți-vă peste Cristi și Ralu și scoteți-le ochii că trăiesc din vizualizări pe spatele vostru. Duceți-vă peste Haihui 2, duceți-vă peste Mariciu, duceți-vă peste toate cuplurile care fac vlog de travel și de daily vlog, da? Care îi vedeți că nu au o muncă fizică, că nu pleacă zi de zi nicăieri, care îi vedeți că se trezesc și vă arată doar lucruri pe YouTube. Aceia, să știți că trăiesc doar din chestia aia. Înțelegeți? Și aceea este o muncă, să te filmezi și să te postezi pe internet și să faci bani, nu zice nimeni. Dar mergeți acolo și acolo le scoateți ochii lor, le scoateți ochii că trăiesc pe spatele vostru. Că nu, deocamdată eu trăiesc pe spatele meu. Acei vloggeri care eu i-am enumerat și sunt foarte mulți alții care nu i-am enumerat, trăiesc pe spatele vostru, adică că voi vă uitați la ei. Și totodată, ei prin chestia asta, eu nu îi învinovățesc, dar fac o muncă, la ei asta este o muncă. Că se filmează, că editează și că pune pe YouTube, da? Dar trăiesc doar din chestia aia. La noi nu veniți să ne spuneți că opa, m-am dat pe banda din dreapta și a văzut linia și mă atenționează. În fine, la noi nu este aceeași situație, da? Noi avem munci, noi n-am putea să trăim niciodată și nu o să ajung eu niciodată la numărul de abonați pe canal ca să pot să trăiesc eu, să câștig mii de euro, zeci de mii de euro pe lună, să trăim doar din YouTube. Așa că nu ne mai scoateți nouă ochii. Nu vă cert, nu vă reproșez nimic, dar vreau să vă deschid ochii și să vedeți realitatea. Toată lumea care postează câștigă bani, mai puțin noi. Adică câștigăm, dar foarte puțin la ceea ce facem noi și la numărul nostru de vizualizări. Așa că vă rog, mergeți la cei mari care chiar trăiesc din așa ceva și dați-le peste nas. Aveți drum liber de la mine, cale liberă. Dați-le peste nas. Normal, nu trebuie să dau eu explicații nimănui, dar fac așa ca o paranteză în acest vlog, am făcut ca o paranteză, ca să înțelegeți realitatea. Toată lumea ia bani din online. Mergeți și dați-le peste nas în comentarii, cum îmi dați și mie. Eu care nu câștig bani mulți din online, veniți la mine și scoateți ochii. La cei care chiar trăiesc pe baza online-ului, vă duce și îi felicitați și vai și vai și vai. Voi sunteți întotdeauna contrariu de ceea ce trebuie să fiți. Gata, s-a dus și ceața și lăsăm bălmăjeala despre online și despre internet, că noi deocamdată suntem la muncă, suntem la munca de jos, trebuie să muncim, că așa ne câștigăm banii cinstiți. Și să știți că
banii câștigați prin muncă fizică, ori care ar fi ea, la birou, șofer, la curățenie, director, oricare ar fi, ține mai de cald decât cei câștigați, să zic așa, din online, mai ușor, mai fără mare efort. Am o muncă atât de simplă și de ușoară încât nici nu am ce să vă arăt în momentul de față, și asta în comparație cu ceea ce făceam la cisternă, pentru că acolo aveam destule activități ca să arăt așa pe video. Aici ajungi în firmă, descarci 2 paleți, 3 paleți, încarci alții 2 pentru un singur client, cum ar veni, unde fac descărcarea finală de seară la noi în zona acolo. Și dacă ați văzut bine la început din filmare, am un camion cu macara sus, dar nu folosesc chiar zi de zi macaraua pentru încărcat și descărcat. De obicei 99% o folosesc pentru descărcat, de încărcam încarcă ei în diferite locuri, dar 99% o folosesc pentru descărcat și nu mai mult de 2 ori pe săptămână, ca să zic așa, maxim, hai să zicem 3, dar nu se întâmplă. Sau sunt săptămâni în care nici nu folosesc macaraua, nici nu o deschid, pentru că mare parte sunt paleți ceea ce încarc și descarc. Am ajuns la Cambiago aici, unde trebuie să dau jos mare parte din marfă, după care merg în zona Milano, Sesto San Giovanni, pentru că am vreo 2 sau 3 încărcări, după care mă întorc din nou aici la Cambiago să fac încărcarea tot de la firma unde descarc acum, finală, pentru că ăștia aici sunt mai accesibili, așa, în sensul că dacă îți rămâne spațiu de 6 paleți, încarci 6, dacă îți rămâne de 3, încarci doar 3 și așa mai departe. Adică fac cam cum vreau eu, avem mână liberă. Traficul până la ora asta este destul de ok. Am venit repede de la Castel San Giovanni până aici la Cambiago, aproape de Milano. Vedem cum o să fie după amiază, că după ora 2 Milano e de dezastru. Ce e coada asta aici? A, e semafor. Credeam că e ceva blocaj, accident, ceva. Uite motorin aici, ca să vedeți. Sunt, hai să scot telefonul din suport, un pic de gălăgie. 2 euro și 20 motorina și 1,89 benzina. Stăm bine, trăiască războaiele! Și acum să vă arăt și câteva imagini din periferia Milano, că prin centru tot v-am dus cu plimbările noastre, dar pe la periferii pe aici nu prea am avut ocazia așa ca să vă plimb așa tare. Mai am 3 km 400 până la următoarea descărcare și încărcare. Cred că au ceva să-mi dea acești băieți. Hai mă că te oprezi, mă, gata mă, te-am oprit. Ia să vedem dacă fac eu bine ieșirea asta pe aici, să nu greșesc, că după trebuie să mă duc până la mama naibii să mă întorc. Așa, și schimbăm cu Via Giuseppe di Vittorio. Hai să vedem. Aici am de descărcat 3 paleți și dacă are ceva de trimis înapoi în fabrică, ridic. Dacă nu, nu ridic. Eu îmi fac datoria să întreb, că știți cum e. Și de aici începe balamucul ușor, ușor. Încă suntem într-o oră bună. Este 11:33 și ar trebui să fie chiar așa mare balamucul. Haide mă, haide mă, milanezilor! Sesto San Giovanni! Dar chiar liber, ceea ce nu mă așteptam eu astăzi, vinerea, chiar liber. Mamă, ce mă ajută camionul ăsta, că la ultimul loc de muncă am avut camion manual. Hai de capul meu! Și mai era și din 1900 toamna târziu, cam cu 1.500.000 de kilometri. V-am arătat eu
în video atunci. Și începe înghesuiala. Începe înghesuiala. Hai să-l prind și eu verde. Stai verde. Yes. Și al doilea. Yes. Bifat. Ăsta oprește în stație. Nu oprește. Ai. Cam așa arată clădirile prin Milano, cartierul Sesto San Giovanni. Așa scria? Am zis bine sau am greșit? Nu mai știu. Ia să vedem, că aici am două variante. Ori la dreapta, obligatoriu la dreapta, că ne dă și pentru camion obligatoriu la dreapta. Deci o iau pe varianta asta. Mamă, aici începe coada din giratoriu. Ceea ce nu-mi place. Vedeți? Iarba netunsă nu numai pe la noi prin zonă, și prin Milano. Am mai povestit eu prin multe vloguri că ăștia nu prea le arde așa de spațiile verzi ca și la noi. Iarba netunsă. Mai o frunză la margine de trotuar. Așa, în timp ce vorbesc cu voi, eu trebuie să fiu atent și aici, că dacă greșesc pe aici și intru pe vreun interzis, atâta ce am noroc că sunt scurt. Am cu tot cu cabina 7 metri de camion în spate, unde pot să pun încărcătura. Mai am 3 metri cabina cu macaraua, deci sunt scurt, am 10-11 metri cu totul. Da, aici trebuie să facem stânga. Nu m-am încadrat eu bine. Dar mă bag și eu așa mai cu japca, că n-am fost atent, vezi? Vorbesc și... Normal, ar trebui mai în față să fac eu stânga, că aici am zice că e interzis. Hai să mergem mai în față. Să vedem, prindem verde. Verde. Aici avem și un interzis total de camioane, toate că are, cu excepția autorizațiilor. Ia să vedem mai în față. Nu e bine, merg eu pe jumate pe aici, pe la Milano. Hai să alegem o variantă mai lungă, dar mai bună, zic eu, mai largă, așa. Hai că i-am dat alta. Și aici camioane ne dă obligatoriu înainte. Da, era cam înghesuială pe aici. Cu toate că v-am zis că sunt mic, dar intram. Aici ne bagă la stânga. Hai să mă încadrez și eu dinainte, da. Că văd că vine o basculantă, a trecut de acolo de la stânga, a venit către dreapta. Asta înseamnă că e bine, putem să o luăm pe aici și ce-mi place mie la firma asta, că am libertate în sensul că o iei pe traseul care vrei, că e mai lung, că e mai scurt, nu te sună nimeni, nu te deranjează nimeni de ce ai luat-o pe acolo, că puteai să o iei pe partea aia. Din punctul ăsta de vedere am o liniște de plină. Hai mă, că e verde, să nu-l mai prind și odată. Haideți mă, milanezilor, mă. Haideți mă, că la voi e vinerea scurtă astăzi, mă. Hai. Yes. Care claxonați, mă, și la cine claxonați? Nu știu dacă auziți prea mult zgomot așa, dar e foarte silențios înăuntru în cabina aici. E închis bine camionul ăsta. Cu toate că are vreo 7 ani de zile, a fost ținut bine. Cine l-a avut înainte l-a întreținut bine, a avut grijă de el. Așa, deci aici e obligatoriu înainte, înseamnă că ne încadrăm la următoarea, la stânga, și suntem barosani, că mai avem 950 de metri până la descărcare. Dacă o fac pe asta până în prânz acum, dacă mă descarcă ăștia, sunt boier Bibescu. Sunt un pic cam necăjit așa weekendul ăsta. Trebuia să-mi vină motoreta, adică au zis că poate până sâmbătă și vine în concesionară și o matriculează ca să pot să o ridic mâine sâmbătă, dar am sunat ieri la ei și mi-a zis din păcate nu, săptămâna viitoare. Așa că mă bucuram și eu că weekendul ăsta mă învârt și eu pe două roți așa. Ne-am comandat căști, ne-au venit căștile.
Am mai comandat diferite accesorii, dar alea de pe Temu mai durează vreo 2 săptămâni până ajung. Așa că săptămâna viitoare motoreta. Ia uite, domne, că pe aici spală pe jos cu apă, cu perii. Nu-mi vine să cred. Nu-mi vine să cred, dar pe lângă trotuar, dacă vedeți voi în dreapta, frunzele și mizeria tot acolo. Ei au trecut pe partea din stânga, pe jumătate. Cum le-a venit lor la mână cu camionul, așa au luat-o. Deviațiune. A, e închisă strada asta în dreapta. Eu n-am treabă, eu trebuie să mă întorc aici la giratoriu. La stânga. Să știți că mai vă las așa cu lălăială din asta, ca să dureze mai mult video, ca să am ce să vă arăt, că altfel e jaleu. Ce floricele aici pe stânga frumoase. Așa, aici dreapta. Și zice că mai am 300 de metri. Deja e zonă industrială. Gata, ajung camioane obligatoriu înainte sau la dreapta și ne revedem după, ne auzim după ce termin și descărcarea asta. 10 minutes later. Momentul acela când tocmai spuneam că decurge totul perfect. Iată că a sosit și momentul să nu mai fie totul perfect. Și ce s-a întâmplat mai exact? Știți că am rămas să descarc aici la Sesto San Giovanni, că aveam 2 paleți să descarc care aveau deasupra 2 piese de lucrat, de ce naiba trebuia să facă în firma asta de metal mecanică. Unul din paleți, vedeți și în poză, îi lipsește practic 2 picioare de jos, de la baza de jos. Unul din angajați de acolo, cred că era responsabil sau ce, era ceva de genul, nu, că eu nu accept așa ceva, îl dăm înapoi acest palet. Doamna de la birou de acolo i-a spus, dai, lasă-l, nu mai îl trimite înapoi, că e balamuc, așa mai departe, că s-a întâmplat de data asta. Nu, că știu eu că... Bine, era un nesuferit, știa el că ăștia dacă faci odată așa, după aia se obișnuiește și le trimite numai paleți rupt și, în fine, omul dement din fire. Și a trebuit, pentru chestia asta, să iau unul din cei 2 paleți, să-l iau înapoi în camion, mi-au făcut foaie de retur. Problema nu mă deranjează atât de tare, că pe mine nu mă afectează cu nimic. Nu mă deranjează doar faptul că după amiază la întoarcere trebuie să trec din nou pe la Piacenza, pe unde aveam de lăsat... Nu aveam de lăsat nimic de fapt. Trebuie să trec pe la Piacenza, de unde am încărcat acești 2 paleți de dimineață, și să îl las pe ăsta care este retur. Adică o pierdere de timp în plus, ca să zic așa, de, eu știu, 15 minute cât mă bat de la drumul meu normal ca să intru la Piacenza să descarc ăsta. Adică voi întârzia cu 10-15 minute după amiază. Nu este un capăt de lume, dar când să meargă toate strună, Iaca a fugit mireasa, ca să zic așa, să nu zic mai urât. A fugit mireasa, domne. Este 12 și un sfert. Merg către următoarea încărcare. Mai am încă 3 din momentul ăsta și termin. Doar că majoritatea acum la ora asta intră în pauză. Și cu ocazia asta o să iau și o pauză, că în zona unde merg acum să încarc, cred că aș găsi ceva să îmi cumpăr de mâncare și fac și o pauză acolo o oră. Numai bine fac și această încărcare, ușor, ușor. Mă relaxez după nervii ăștia prin care am trecut acum. Bine, asta doar prin bășinile care le avea el în cap, că practic putea să-l oprească paletul ăsta, că doar nu era rupt în toate închieturile, sau putea să pună după aia pe alt palet ăsta, l-a aruncat de rând, trecea la rebuturi, la pierderi, la nu știu, dar în fine, a vrut să facă el pe cocoșul, să le trimită la ăștia paletul cu piesa înapoi. Gata, am reușit să găsesc un loc aici să-l parchez și merg pe jos, cred că 200-300 de metri, că dacă nu greșesc, de când am mai venit eu miercuri sau săptămâna trecută pe aici, ar fi o tratorie pe unde sunt băieții aia pe acolo. Să mâncăm, domne, și noi ceva. Și
după aia fac la stânga pe aici și mai am vreo 300 de metri până la locul de încărcare, dar acolo nu aveam loc să parchez camionul, că veneam pe jos și de acolo, că nu era foarte departe. Am zis eu, bine, e un bar care face piadină, sandwich-uri de-astea, hai că e bine, e gol. Am și eu loc. E un loc micuț așa, am comandat, trebuie să-mi aducă pastele și după care la felul 2 mi-am luat șnițel de pui, cotoleta la milaneze, hai să vedem și cât plătim la final. A venit și pastele, exact din alea cazarecii care facem și noi acasă cu, că nu mai îmi vine acum să zic, carbonara. Exact la fel sunt, cu ou așa, decât că nu este carbonara, are un pic de prețemolo pe deasupra, arată bine, bine. Mamă, ce foamă și ce poftă am, e jale. Hai să vedem cum sunt, că nu mai am răbdare. Reușesc eu cu o mână să scot furculița, reușesc. Hai să vedem. Mamă, ce bune sunt. Fierbinți, dar sunt bune rău de tot. Foaie de capul meu. Hai să am poftă. Mulțumesc. Și apropo de chestia, că mi-a zis că la noi toate e bună rău, bine rău și așa mai departe. Vă mai aduceți aminte când criticam Italia? La anumite chestii și îmi spuneați că ești prea figurant, că faci tu figuri, că e toate alea bune în Italia. Acum când sunt toate bune, nu e bine, nu mă convine. Să nu uităm să facem și la scarpeta, cum zic italieni, așa. Să adunăm sucul. Mamă, sugo, mamă, ce bunătate. Demențiale. Uite că a venit și cotoleta la milaneze, șnițel, mai pe românește așa, și cu dovlecei, făcuți la grătar așa un pic, ori în tigaie, cine știe, trași în ulei, dar arată bine. Hai să vedem dacă e bună cotoleta la milaneze. Aici, lângă Monza, la colțul străzii, ca să zicem așa. Punem sare, mai mult, așa că noi mâncăm mai sărat de fel. Și piper, avem și piper? N-avem piper. Avem un pic de ulei de măsline. E soia sau e carne? E carne. E carne că e franjul. E bună, e ca de colțul străzii. One eternity later. Cotoleta la milaneze. Schifo, cum zic italienii. Schifo. N-a fost bună de nimic, nici nu mai vin aici niciodată. Pasta a fost bună, dar felul 2 a fost bunii dovlecei. Foarte gustoși. Dar în rest cotoleta, nu știu, din cauza uleiului, dacă mai trăiesc până diseară, înseamnă că vedeți video ăsta. Dacă îl vedeți, înseamnă că trăiesc. Prețul 16,20 euro cu tot cu cafea, 1,20 euro cafeaua, 15 euro meniul. În altă parte mai mănânci cu 14-15. Mult mai bun, mult mai gustos. Ca și porții erau destul de abundente, doar că suntem aici la 2 pași de Monza și tocmai de aceea cred că au prețul ăsta așa mai ridicat. Gata, mergem la camion, că e 1 și 5. Au trecut deja 40 de minute. Mai stăm 10 minuțele să ne odihnim și după care mergem peste ăștia să vedem dacă ne dă marfa. Ia uite ce bloc mișto renovat ca lumea. Frumos, îmi place. Îmi place! Mai am și neplăceri, dar trebuie să așteptați, să nu fiți așa doar să mă criticați. Să fiți mai răbdători așa cu noi. Hai să trec și eu. Hai că acum s-a trecut portocalii. Așa. Mamă, ce gaz și-a făcut ăsta, dar nu vezi nimic așa. Are o casă foarte frumoasă din ce am observat eu mai de la depărtare, dar așa prin astea nu vezi nimic, e totul închis. Uite și camionul meu mă așteaptă. Hai băbuțo, că avem de treabă, băbuțo. Gata, mai am ultima încărcare aici la Cinizello, o altă suburbie a Milano, care face parte din Milano. Și după care scap de Milano, de aglomerație, este 2 fără un sfert. Exact la fix mă scap de Milano, ies de aici din aglomerație exact până să înceapă Balamucul cel Mare. Aici suntem la Cinizello, mai în față un pic facem stânga și intru pe o stradă. Asta este cam singura încărcare în care nu prea îmi place să vin așa, că e
strada îngustă, trebuie să aștepți un pic la poartă până îți deschide poarta, mașinile din spate sunt cam nerăbdătoare, te claxonează, un pic cam urât, da, asta e, un pic și cam îngustă strada, dar nu-i problemă, suntem obișnuiți. Ia uite aici parcarea de la metro, Tiki-Taka Barcelona. Uite și cartelul aici, Cinizelo, Balsamo. Asta e strada care vă spuneam eu, mai îngustă așa. Acum sunt parcați bine, că de obicei sunt și mai în colț așa. Chiar mai petrecerea de pietoni și nu prea mai ai loc să faci manevre. Am noroc, cum am spus și dimineață, că am un camion scurt. Cu toate că camioanele astea are pasul lung în 3 axe și e cam greu la manevre așa, la stânga, dreapta, pe intrări mai înguste, că nu se îndoie de la jumate și având axele depărtate, distanța mare între axe, e cam dificil așa. Adică am dat centura jos, de aia se aude, așa că numai ce am ajuns. Să vedem dacă îmi deschid, că e 2 fără 10, normal la 2 mă așteaptă ei, dar măcar să intru în curte la ei, chiar dacă mai aștept, că strada e îngustă și n-am unde să aștept aici. Și de aici suntem la limită cu Sesto San Giovanni, unde am fost prima dată, unde ne-am dat acel palet retur, șmecherul acela. Ia să dăm 2 claxoane. Vedem, e cineva. Dacă nu, mă dau jos și sun repede la sonerie ca să nu blochez strada. Două secunde am stat și deja au început să mă claxoneze. Ăștia-s disperați rău, milanezi ăștia. Problema e că nu deschide niciunul. Haide băi, că țin pe ăștia pe loc. Da, Dumnezeu să se miște și ei. Stați acolo, fraților, că n-am ce să vă fac, așteptați. Tot pe grabă, milanezi ăștia, tot timpul pe grabă, pe grabă, pe grabă. Haide. Și cam îngustă intrarea, dar ușor, cu grijă, intrăm. Nu vine să cred că este 2 fix și deja am terminat la Milano. Chiar înainte să înceapă balamucul, că știți că ăștia când termină vinerea merg la aperitiv milanezii. Și am terminat la fix. Data viitoare fii mai agile dacă vrei să sărbe pietoni. Au și copiii de la școală. Copilii. Sesto San Giovanni, ciao Sesto San Giovanni. Mergem la Cambiago. Păi cât am fost eu un pic de nervos cu paletul ăla, că mi l-a dat înapoi retur. Păi atât de bucuros sunt acum că am terminat în barem așa. La 2:30 sunt deja terminat și la Cambiago. Mai fac o oră jumătate până acasă. 4, un sfert de oră care pierd să dau paletul ăla la retur. 4:30 maxim. E bine, vine mașina cu pâine. N-am prins eu aglomerație la Milano și prind acum înainte de Piacenza. Mai am 3-4 km să ies la Piacenza aici, că nu pot să mă duc direct la Fiorenzola, că trebuie să duc paletul ăla care este retur. E bucata asta aici, că din 3 benzi se fac 2 și e vineri după amiază, e aglomerație, e cald afară, 24 de grade la ora asta, 3:30. Vă dați seama, lumea mai pleacă către weekend. Cine știe, la neamuri, la mare, la munte, se plimbă oamenii. Nu țin cont, chiar dacă motorina e 2,10 €, nu țin cont, ei n-au treabă. Gata, am parcat bestia roșie. S-a făcut 5:30, nu 4:30, cum am zis eu. Că
până am descărcat ceea ce aveam de descărcat, până am încărcat cursa pentru luni, că fac același traseu de Milano cum am făcut și astăzi, adică boierie. Îmi place, e Milano până la urmă, dar e ok. Iată că s-a făcut 5:30, o oră mai târziu, după cum am preconizat eu zisesem 4:30, dar uite că s-a lungit un pic programul. Oricum e bine una peste alta. Așa că, dragilor, de aici, încă de la muncă, că plec spre casă, vă mulțumesc că m-ați urmărit, că ați stat alături de mine. Spuneți-mi părerea voastră despre munca care o fac acum, dacă e bună sau nu e bună. Ne vedem la următorul video. Nu v-am mai cerut de mult, puneți și voi un like, abonați-vă la canal, că văd că vă dezabonați, vă abonați, vă dezabonați. Nu ne dezavantajează cu nimic, să știți. Că fac o paranteză acum la final. Se plătesc vizualizările, nu numărul de abonați sau numărul de like-uri, ca să înțelegeți. Așa că nu vă mai dezabonați, că nu pierdem nimic noi, tot voi pierdeți, că după aia pun să nu mai puteți comenta cei neabonați. Așa că, hai, like și abonare și ne vedem la următorul vlog. Ciao!